Vă salut, prieteni, ce faceți? Eu sunt Dragoș, fratele vostru, Dragoș Realu aici și bine v-am prezentat la un episod din Far Cry 1. Am văzut că v-a plăcut foarte mult acest episod și am zis să mai dau acum o încercare, să vedem dacă reușiți să facem acum o serie. Și un ultim episod, frate, mi-am dus pe o barcă, eu mă mor pe toți, am primit comentarii, am primit like-uri, totul a fost bine. Și așa că hai să vedem acum ce puteți face în acest episod. Acum vreau să-l încerc să-l omor pe dobitocul ăsta care și vă spun de dinainte că am murit de vreo câteva ori. De se pare că stealth-ul ăsta merge doar când vrea jocul. Așa că uite, deja, eu nu știu cum a văzut asta. Știi, că, adică nici n-avea cum să mă vadă chiar așa de bine. Și sunt foarte, foarte mulți inamici care efectiv vin de peste tot și te împușcă și îți pierzi nervii și efectiv în jocul ăsta ți-a foarte mult damage. Dai foarte puțin damage, dar primești foarte mult damage. Corectitudine, nu alta. Bun, așa că hai să vedem acum dacă mergem. Eu nu știu să mergem așa, că nici n-are rost să faci stealth. Ce rost stealth să faci din moment ce nu există? Adică nimic nu cred că a fost jocul conceput să faci stealth. Ăsta stă lângă tureta, ar fi mai probabil să-l omorâm acum pe ăsta. 3, 2, mamă, da, uite-te. Mamă, cum a căzut capul. Deci avem acum 4 glonțe, deci putem să omorâm 4 inși acum. 2, deci șansele mele de supraviețuire au crescut foarte, foarte mult. Aha, bun, bun, mai sunt careva, mai e careva. Stau și mă întreb să nu cumva să fie și pe jos. Dar oare dacă nu o să mergem pe aici? Aha, v-am zis eu. Deși e cam periculos să mă duc acolo, pentru că nu știu cât sunt. Așa că doar ca să fiu sigur, o să mă arunc acum o grenadă. În caz că mie mai vine o idee. Uite, am uitat să iau un calcul care mai putea să mă vină și pe aici, prin zona asta. Spre marea mea rușine. Bă, și am observat când editam eu clipul, mamă, deci câte greșeli de gramatică făceam când vorbeam, mâncați-i jura ta. Uai, deci îmi venea să șterg, frate, clipul. Nu, dar știi de ce fac greșelile astea? Pentru că în momentul când vorbesc, mă grăbesc. Știi, mai ales când fac clipuri, știi? Adică nu-mi dau seama în momentul când vorbesc eu acum, de exemplu, și acum aș fi putut să fac acum o greșeală. Dar nu-mi dau seama. Asta e faza. N-ai văzut că cu toată mă repet și nu-mi dau seama? Uite, vezi cum nu-mi dau seama. Deci a repetat cuvântul ăsta de 4 ori până acum. Vezi că știu și mai aritmetică. Nu, că n-are echilibru. Ia, oare țintesc de deși? Am bubuit careva? Aha, bun. Mamă, dacă prindeam pe ăsta, ce eram golden boy. Unde naiba? Fugim? Că n-avem ce să facem aici, nu, ce să facem? Mă, dar vezi câte glonțe, ce rezistent elicopterul? Doar... Finally. Saving games, atât am vrut să văd. I have taken the precaution of using my own DNA as a carrier for the strain. Perhaps this will give them some primordial instinct linking them to me. Then I should be able to control them. The next test subjects will be ready for incubation soon. Who's over there? Son of a... It's... Oh! Stai cu spatele. Oh, a demolition pack. Right. Good thing I remembered to pack a few of those. Don't be difficult. It's unprofessional. The mercenaries use demo packs to clear brush on the islands. If you look around, you should be able to find some that you can approach. Enough to destroy the whole facility. Aha, uite-mă. Demolition pack. Right. Good thing I remembered to pack a few of those. Avem și vesta anti-bullets. Unde? Ce?
be able to find some that you can appropriate. Mă fie acum să-mi cadă monitorul pe jos. Așa s-a dândui. Doamne ferește. Da! Satanele meu, eu sunt Roman Belic și bine v-am lăsat la un episod din Liberty City. Eu cu fratele meu Nico Belic o să trec și eu să bem un suc. Uite, ce? Mamă, cât sunt! Bubuie, hai! Ok! Mamă, cât sunt! Bine, bubiță! Mai dau o dată, că nu știu unde neba se aruncă. Frate! Ok, bun. Hai să vă povestesc acum o chestie paranormală și sper să mă las ăștia să fac aici de-am blau, așa că domnule DJ, pune muzică aia creepy. Bun, deci eram, ca să zic așa, prin anul 2020 și deci cu un an înainte mi-a murit bunica, frate. Când se ies cu câinii, pentru că de la ora 6, eu știu 6-7, eu ies întotdeauna cu câinii, am program, ca să zic așa, fix. Eu înainte să mă duc oriunde, deci indiferent de așa unde plec eu, mă duc să mă piș. În momentul când mă piș, eu nu mă țin de pulă, cum de sau de, iertați-mă, de organul reproductiv, reproductivul șef. Mă așez așa, știi, pe veciu, că adevărul nu am de ce să mă țin, frate, eu, atâta e, ești nebun, atâta am pus. Uite așa, na, ce să cupam la asta, ce să ții? N-ai ce să ții. Și eu stând cu tableta și cu telefonul în mână, exact ca orice român posibil, știți cum sunt chiuvetele, ca un picior. Și pe acel picior, frate, era rezemat un lighean. Mă, și stând așa pe o toaletă, frate, văd cu coada ochiului cum se fucking mișcă și în momentul când fac așa, să mă uit să văd ce se întâmplă, s-a oprit ligheanul fix în mijlocul băii, frate. Vă mai repet, ligheanul era, ca să zic, nici nu știu cum nevastă vă zic, frate, să spunem că ăsta era, da, deci ăsta era piciorul, da? Și ligheanul era cumva gen rezemat, cam așa. Și s-a mișcat, de singur, fără ca nimeni să-l atingă, în mijlocul băi, după care s-a întors de unde a plecat și exact în aceeași poziție a revenit. Eu nu pot zic split. Bun, hai să luăm așa un pic pe logică. Să spunem că, într-adevăr, poate ligheanul ăla, nu știu, s-a deplasat, poate, eu știu, și-a pierdut echilibru, să zic așa, nu știu, să zicem, e logic vorbind, da? Dar cum vă explicați faptul că el s-a întors, ligheanul ăla? Și vă spun sincer, eu nu vă mint, deci eu mă jur pe mormântul lui tata că așa s-a întâmplat. Deci eu nu mint, deci eu niciodată n-am mințit legat și n-am făcut glume legat de religie, n-am făcut glume legat de cimitire, nu o să mă vedeți pe mine făcând mișto de Dumnezeu sau de alți zei sau de nu știu ce. Eu respect treaba asta și dacă tu, nu știu, crezi în pixul ăsta, frate, și consider că pixul ăsta îți aduce ție fericire, frate, atunci crezi în orice dorești. Eu nu mă bag în religie ta, nu mă bag în credința ta. Eu, chestia asta ce țin de religie, de spiritualitate, eu, frate, eu nu glumesc. Eu am niște reguli în cap și mă ghidez după ele. Și asta a fost întâmplarea mea. Întâmplarea paranormală, frate. Și încă o chestie, iarăși am vrut să vă zic tot așa o chestie, care iarăși cel puțin nu-mi place mie la o femeie, frate, sunt tatuajele. Mă, hai că faci o inscripție, o ceva, e ok, dar în momentul când îți tatuezi chiar tot corpul, deja nu prea mai e ok, știi? Pentru că e prea manly. Știi? Adică, de exemplu, anumite lucruri se potrivesc unei femei și alte lucruri se potrivesc unui bărbat. De exemplu, unui bărbat merge să ai mai multe tatuaje, știi? Exact, nu știu, ca și când îi pune unghii la băieți, frate. Nu merge. Știi? Asta vreau să zic. Adică, sau că e ca și când îi pune silicone la bărbat, sau, de exemplu, ca și când îi pune extensii la păr la bărbat. Exact același lucru. Știi? Și, nu știu, momentul când, nu știu, așa să văd, frate, vreau să văd așa o fată fără tatuaje, adică, știi, să văd pielea, frate, știi, să văd naturalețea, să văd puritatea, știi, nu știu, poate voi o să mă considerați un pic nebun, frate, dar eu așa prefer. Nu știu, adică, parcă nu mai e așa de atractivă, știi, dar e părerea mea, nu știu, poate pe voi vă excită, ca să zic așa, știi, dar mie nu mi se pare deloc cool, știi, și mulți cred că își fac tatuaje așa, doar ca să fie. Mama, cred că acum aș pregătesc fetele acum, toți morții tăi. Roxanu, ia vină în camă să-i scriem virginului asta ceva. Cine-i asta, fată?
Păi, un dobitul l-am găsit pe net. Păi și ce spune? Păi, fii atent ce spune, fată. Eu dau 250 de milioane la Hai că am vorbit, ești nebun. Și ăsta face mișto, dă-mi de Roxana, ești nebun. Ia, ești morți, stai că încă de unghiile. Mamă, a, sau nu mai auzi, frate, dar eu nu suport și încă o chestie, frate. Nu suport unghiile, frate. Alea, băi, deci, nu știu, frate. Hai să facem o chestie, naturalețea e pe primul loc. Indiferent de ce mi-ai spune, băi, deci nu-mi place ca o femeie să fie falsă. Și falsă e prin silicoane, prin... Îți pui la buș, frate, fii naturală, bă. Fii natural. Crede-mă că un bărbat iubește natural. Indiferent, până ai văzut cum arată femeile din 1920? Știi? Nu-mi iau hei, frate, că nu zic acum cu ură. Ăsta suge pula. Ăsta, mamă, dar ce o suge, bă? Bă, cu Nintendo Switch, ce-o face ce-o suge ăsta? Parcă sunt eu ca în liceu. Ba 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 ba. Aha, stai un pic. Ce mă, vrei să o sugi? Păi de ce o sugi, bă? De ce o sugi? De ce o sugi? Uite, frate, tu asupra. Du! Așa am făcut și-o în 14-a. Ba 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 ba. Pretty excited about the damage to the communications tower. I'm headed in, but I need a diversion. Why don't you blow up the armory in their camp? That should create enough of a distraction for me to slip through. So, you're telling me to blow something up to divert their attention from the other thing I blew up. Brilliant. Mamă, bă, și aseară, frate, vă spun acum o chestie, că am văzut cel mai prost film făcut ever. Ever. Bă, prost, rău de tot. Bă, știi cum? Prost, mai prost ca mine, frate, mai prost ca noaptea. Rampage 3 și nu ăla cu The Wind The Rock, e Rampage 3 President Down, ăla cu teroristul Billy Williamson. Știi, mă, primele două au fost, ca să zic așa, ok și watchable, să zic așa. Bă, dar al treilea, vă spun așa, gen, ca să zic așa, sinopsis. Știi, ideea asta că în al treilea, Billy Williamson și clămora pe președintele statelor americii și pe vicepreședintele și pe secretarul mai știu care. Știi, dar ideea asta că în film tu nu vezi treaba asta, ci vezi după ce face. Și acțiunea mi se pare că e atât de repetitivă și efectiv foarte, foarte prost și foarte proști oamenii de acolo. Da, măcar am murit ăla. Normal că... Bă, dar totuși am omor câțiva, ceea ce este ok. Adică cât am omor? 4-5 oameni pe aici, deci 6.000 de supraviețuire au crescut foarte, foarte mult. Ia, să nu cumva... Oare să stau acolo, deși... Ia stai că mai iau, parcă am văzut o vestă. Oh, am luat o granadă, deci trebuie să credem că o să fie așa cu un fel de diversiune pe aici. Shit. Nu! Dar nu știu unde... Da, mă... Unde te... Dar nici nu știu unde... Eu mă credesc că ăștia trag prin perescu aia. Și nu știu... E... Ok, doi morți. Ok, bun. Foarte bine. Până acum... Mai am două gânăți de... Deși nici nu știu să-l arunc acum în unul ăla. Ba, da, l-arunc. Ce că nu l-arunc, hai că l-arunc în următoarea secundă. Eu filmare, filmare șmecher. Ok. Aha. Mort și asta m-am dus, gata. Eu aici stau. Dar câți, până la moment, dacă stai să te gândești câți de ăștia ar putea să fie? Stai puțin, frate, că aici sunt în misiune, bro. Aha. A, mă, totuși... A, uite, mă, că sunt în shit. Mai e unul.
Deși nu cred că ar fi bine să stau... Deși să stau în același loc, nu parcă... Și dacă aș ieși, aș fi expus maxim. Mamă, e că da. Ia, ia, stai, mă. Hăba! Ok. Măcar aici zi decât... A, mai e o altă ieșire, fac. Avem nevoie... Ok. Fuge! Salvați-vă, copii! Oh, shit. Sniper. Sau cum bați mi să-i spun ruletistul. Eu sunt ruletistul din Băcuteni. Așa spune un loc de ruletist, spune ruletist. Ce prost eram. Bine, și acum să-l aflăm. Dacă nu te bani, exiu. Glam, faci așa o hază de ca ce să facem. Mai râde, mai ala. Că fără așa, fără Caterinca. Mai bine ne lepcem de acum. Opa, opa. Așa cum mai sunt, ia, ia, ia. Nu mă sunt. To make children, your grandson, you horny fucker, you don't need to make children. Ce psihopatie, I'm depression. Bam, diabetul a dispărut. Uite, vezi, gata, și cancerul la curul a dispărut, pentru că ți-a dat un glonte. Gata. Așa, mamă, ce mamă, că am dorit capul, frate. Mi-am dat cu putere. Vedeți la ce v-ați abonat, fraților? La ce creatură mistică v-ați abonat? Nu știu de ce râd. De prostia mea râd, asta e. Vedeți mă ce cât de oameni, vă rog, mă văd. Așa, e o mașină care arată ce poate. Ok, du-te să te duci. Sania cu zurgălăi. Sania... Auzi, frate, ce pai despre Sania cu zurgălăi? Bă, dacă vrea sniper-ul ăla, m-a ajutat pe mine foarte mult. Nu, mă... Oh, futu-ți gura, mătii. Iar așa mi-am pierdut viața. Auzi, de altă șansă la salvare nu mă ia, mă. Aia, cred că... Mă, da, cred că o să mă omoare, știa. Mamă, ce... Mamă, n-am nici din nimic, frate. De fapt, știi care e faza? Dacă mai țineți voi minte acolo la bază, trebuie să luăm, ca să zic așa, o carte de intrare, o cartelă. Aia, dacă noi o luam, probabil că acolo aveam și mai multă muniție, știi? Dar n-am, știi, am văzut acolo că planta se dispozibil și după aia gata. Deci nu știu dacă te putem reîntoarce. Păi, n-am nici cred că mai sunt pentru că se aude music combat-ul ăsta, știi? Și atâta timp cât se aude, înseamnă că mai sunt. Uite, mai e acolo unul. Nu știam, crezi că genie e. Ok, ok, new objective. Ce înseamnă că s-a salvat oarecum, nu? Adică ar trebui. Și acolo cred că pe butoiul ăla se află... O pizdă. Ar fi fost bine. Mă, dar uitați-vă și voi sângele în apă, ce mișto, frate, era mamă. De totuși, n-am înțeles de ce în jocurile astea mai moderne, de exemplu Mafia 2, n-avea bullet wound. Și acum o să zic că careva că probabil că din cauza resurselor. Păi da, mă, dar jocul au făcut explozii. Da, deci puteți să bubui, eu știu, mașini, dar la bullet wound acolo a tros linia. Zis, bă, nu se poate. You must be Jack. How did you know that? I've been expecting you. They've moved the girl. Get in. Get under there. If they see you, we're both dead. Who's gonna see us? You don't want to know. I'll be in touch. Ah,
să mai am un subiect de discuție, frate. Băi, și eu, băi, credeți-mă că asta trebuie neapărat să vi zic. Că sunteți, bă, sunteți frații mei. Sunteți frații mei. Robert, te iubesc. Îmi poate așa că domnul Robert. Vine domnul Robert și dă cu pumnii, ești nebun. Vine domnul Robert. Robert, augiu. Augiu. Augiu Brașovului. Business. Business. Kind of research. I can't talk about that now. Just keep an eye out for anything moving, and if you see anything that looks dangerous, well, it is. Ok, bun. Și un subiect pe care iarăși am vrut să vă dezbat acum câteva zile este efectiv chestia asta că, deci, pe orice site, dacă vrei să descarci o anumită fotografie sau dacă vrei să dai, eu știu, ritmor, trebuie ghiți ce pregătiți-vă să te loghezi cu Facebook-ul sau cu Google-ul sau să-ți faci cont la ei. Mama, mi se pare un bullshit atât de gras și ideea că scapă basma curată tâmpiții ăștia, pentru că mi se pare un lucru de căcat să te, adică cu ce ar folosi ălora că tu te înregistrezi, adică de exemplu aș putea să folosesc acel site decât o singură dată în viață, da, de exemplu, nu știu, vreau să descarc o imagine, ce credea că gata în fiecare zi stau acolo, ești nebun și fumezi așa o țigară, stau așa cu cocacul pe birou, frate, și gata, ești nebun, stau și ești nebun, am cont, ești nebun, am cont, pe nu știu care set, ești nebun, mă duc așa la pâine și îi spun, cucoană, nu știi, bă, eu am cont acolo, bă, mamă, deci când văd niște idioțenii, frate, mamă, deci îmi vine să, deci nu mai intru pe net, deci când văd bășinării de astea, pentru că astea sunt niște bășinării, frate, să efectiv, adică nu, mamă, nu, băi, dar nu înțeleg. Vrei să te fuți, frate, trebuie să-ți faci cont. Vrei să respiri, trebuie să-ți faci cont. Bă, ce cu conturile astea, frate? The point is, dacă Doamne ferește, să spunem, e un site care efectiv îți fură datele. Deci eu nu mă simt confortabil să mă loghez pe un site cu Facebook-ul sau cu Google-ul, pentru că nu poți să știi ce idiot, eu știu, îi vine o idee, ce-ar fi acum să-l hecuim pe Bludenwurst. Știi, nu înțeleg, adică nici nu spune motivul pentru care îți îndeasă efectiv căcarul s-a păgât. Bă, schimbarea începe cu tine, frate. Și vreau să vă spun, bă, dacă faceți site-uri, vă rog eu foarte mult, vă rog, vă implor, vă rog, Bladan, nu obligați utilizatorii să se logheze pentru a descărca o muzică sau, eu știu, să spunem o poză sau mai știu ce. Vă rog foarte mult. Nu e cool. E disgusting. Sufăr de logofobie, frate. Logofobie. Așa, e o boală nouă. Imitată de Bladman. Eu sufăr de aia. Logofobie? Bă, nu, adevăr. Cu aia, deci, crede-mă că, deci, pe orice site, vezi chestia asta, știi? De exemplu, am vrut să descarc melodia asta creepy pe care o auziți pe fundal când vă spun ceva creepy. Trebuia să mă loghez ca să descarc melodia. A reușit. Încet din urmă să o descarc fără să mă loghez. Am folosit o extensie. Mă, dar câți indivizi, bro, sunt pe o fucking insulă de asta. Ok, și că mai vine unul pe aici, cred. A, nu mai vine? 11, să dăm reload. Și gata, vă rog eu frumos, gata, opriți-vă. E safe to... Da. Da, ci că e safe. Ce mă enervează? Nu, dar nu se pare că sunt prea mulți. Adică, nu știu, gen, e o supă de dușman pe aici. Hai să luăm armele la glanțe. Vrem glanțe. Glanțe pentru nătărăi. Glanțe. Noi vrem gloanțe. Auzi? Roberte, ție-ți plac gloanțele? Și acum o să zic, Roberta, ce-mi pula mea din gura. Gata, șeful. Ok, bun. Și ce a zis că
Ah, sunt un facility, parcă nu. Ok. Dar să auzi, frate. Sunt curios dacă există easter egg-uri în jocul ăsta. Bam! Aha. Și îmi trebuie acum ceva. În vestă. Da, vezi că nu avem niciun fel de kicker pe aici, vezi? Vedeți, mă? Asta e, deci vedeți, aici era de fapt chestia, vedeți, v-am zis eu, că n-avea gen sens unde să fie, știi? Whatever that was, I hope it was the only one. Vedeți că sunt acum în altă zonă. Ia. A, vedeți, mă, nu e bugui, mă, iertați-mă. Iertați-mă pe mine. Auzi, știi care a fost faza? Eu m-am gândit că poate, de exemplu, s-a bulit tastatura, frate, și nu mai merg butoanele. Știi? Că tot îmi spunea press use to move to open the doors, adică gen... Trebuie să apăs un buton ca să se deschidă ceva. Gata. This place is total chaos. I suspect by destroying the comm center, you caused mayhem throughout all the islands. The Trigens must have taken this opportunity to escape. Fascinating. Auzi, frate, voi ce aveți despre Twin Paranormal și despre Paul D'Adrian? Paul D'Adrian, vine Paul D'Adrian. Ce întâmplă, mă, Paul D'Adrian? Domnul D'Adrian? Dă-mi place numele asta, D'Adrian. E kinda cute. Așa. Și, fraților, nu știu când o să mai fac un episod. Bă, totuși, cred că am făcut, cred că, nu știu, cred că jumătate de joc, cred că am făcut, are și vreo 4 ore jocul, deci e relativ foarte, foarte scurt. What the fuck? Mai de capul meu. Deci îl putem termina rapid. Da. Atât am vrut să știu, știu, cum a căzut agent plăcintă. Yeah, get the scientists to help find Val. Pe și... Să puțin că mi-a dat un pic cu virgulă, gen... Ok, aici cred că era ieșirea, bun, și cred că undeva jos, presupun. Presupun că e ținut static de tipii ăștia, cred eu, nu știu. Sau stă ascuns de creatura asta, sau amândouă. Mamă. Coi, uitați-vă cât de creepy e, bro. Coaie, sunt prost rău de tot, adică la modul, literalmente că sunt cel mai prost gamer. Știi unde e keycardul, frate? Lângă scientistul la mort, din camera cealaltă. Nu, nu, bă! Uite, aici era. Și am stat, am pierdut 10 minute, frate, căutând sărăcesă de keycard. The good news is that I found your scientist, and he had a key card on him. Unfortunately, he's not feeling too talkative right now. I overheard something about a bunker, though. Enter the bunker. Acum suntem în bunker. Și... Bunkerul se află gen jos aici, nu? Adică aici se referă, nu? Păi de ce nu, frate? Jack, they just sent some reinforcements to your location. Da, It looks normal, like you're păi... about to be in a world of hurt. You need to get your ass in gear. Ok. Aha, uite, bunker acolo, vezi că și scrie.
S-ar putea să încheiem relativ scurt acum. Mamă, dar mă, ce de atâta nu se putea mișca și asta. De... Că cam atât pentru... ca să găsa pe atât pentru astăzi. Eu să încerc să mă mișc cât de repede se poate să merg de atât timp și să ajung în laborator. Nu cred, bă, cum mă norocul ăștia, mă, să-mi dau one shot, one kill. Bă, și joc pe mediu, mă. Îl joc pe fucking mediu, că de asta nu l-am pus pe hard, că-i joc vechi. One last try, frate, și după care închidem. Închidem, că nu mai pot, frate, nu mai urci. Ca și cu mașină ăștia, îmi dau, frate, îmi dau una în cap și gata, ăla sunt. Eu trag, frate, 10 clănțe în cap și sunt hawaii, băieții. Aia sunt undeva pe aici. Aha, vedeți? Și la răcile bombarde se fate cu o ploaie, a? Oh, vezi? Păi și nu mai pot să mă arunc cu grânăți? De ce? Mă, t-a murit, asta s-a întâmplat. Să nu se mai ducă unul la minigun, că de fapt, cred că... Uite-te și tu, frate. Minigunul ăla e bulangi, nu, asta nu bubuie. Sunt doar așa de formă. Ok. Am crezut că am murit. Îmi face că trebuie să mor de 3 ori ca să-mi dau seama de tactica asta, știi? Să atac de sus cum a venit. Bă, auzi, nu știu... Da, nu. Nu-i minigunul ăla acum, pentru că până pe minigunul ăla, până puțin, te-a primul moră. Așa că pică. A, mai aveam zero, aveam impresia că mai am... A, și ăla era, de fapt, că e un flashbang ăla, nu? Na, dacă spune tipul că... I will take you down, înseamnă că vorbește serios. Ok. Mă simt jignit. Marș. Mamă, cum i-am văzut pe ea, mi-am văzut moartea. Acum i-am văzut moartea. Nu mai înglonțe, șefule. Dar nu contează iarba, că te văd din amicii, ce cum te văd? Deci nu contează că stai în crouch, nu e pace origins. Ăștia te văd indiferent unde stai. Și... Cred că ăștia sunt mai rezistenți, cred ăștia cu... șamalii ăștia. Ah, nu sunt chiar atât de rezistenți, am crezut că să mai iau pe un pic. Vestă. Mare atenție la vestă și... Cred că se afla, cred că pe undeva pe sus, nu? Sau sunt doar ruine? Game saved. Nu, doar să intru în bunker și data viitoare care fiind... Nu știu, eu știu, poate... Eu nu știu, habar n-am. Deși putea să mă folosesc și de asta, vedeți? Dar nu m-am folosit. Nu le-am văzut, dar de fapt că nu mi-a prea mult trebuit, știi? 4-1. A, uite, că am mers și fără să dau zoom, ce tare. A, ok, bun. Și intrăm în bunker. E pe aici, nu? Se presupune. A, uite. A, ba nu, uite, explozibil. Hai că fug de ei, ce să acum să văd dacă pot fugi de ei. Deși cred că nici să mă bat cu ei așa, că până eu mor pe toți frate pe acolo nu prea. Hai, repede. Ok, save game, ok, bun. Perfect. Gata. Aha, gata frate, acum mi-am... Ia uite, și mai ușor acum, știi?
uite și tu, na. Shit, fugi. Stai că vreau să văd cum e, cum bubuie. Ha, mă, nu, bubuie, ce face? Mă, dar am jucat ceva, frate, asta zici nebun. A, da, mă, stai, bă, ce prost sunt să-mi bag pula. Coai, sunt prost cu diplomă, frate. Eu aveam keycard-ul, deci ca să vezi cât de prost sunt, aveam keycard-ul și eu căutam keycard-ul. Ce să zici, mă, frate, asta e, că nici prost, nici prost până la capăt. De-aia nu am luat la vizualizări, gata, frate, și asta este, ca să zic, finalul nostru, bro. Pe aici am să opresc, sau... Listen up. I've hacked into the secure channels, and it looks like Valerie is being transferred to a chopper. Oh, man! They must be taking her to Pagawa, Yucatan. You'll have to make it through this bunker to get to the landing strip. The problem is, everybody knows you're coming. Uh-huh. Right now, I'm so pissed off, it doesn't matter if they know it or not. Bun, lume, cam asta a fost nivel, cam asta a fost și pentru ziua de astăzi. Eu v-am salutat și sper să aveți o săptămână cât mai ușoară și să vă uitați la canalul, că e foarte mișto, e Caterinca. O să sper că v-a plăcut acest minunat gameplay, sper că a fost mai bun decât cel anterior și sper că n-am mai făcut greșeli gramaticale în timp ce am vorbit, pentru că efectiv nu-mi dă seama dacă am făcut o greșeală gramaticală. Îmi pare rău pentru treaba asta, încerc să fiu mai bun pe fiecare episod în parte. Bine, zic asta de că nu m-am apucat de YouTube, că o să mai bun și la același nivel sunt. Glumea, frate, lăsând acum glumea la o parte, eu v-am salutat, vă urez o săptămână cât mai ușoară și să aveți grijă de voi, că de nu are nimeni. Aici a fost Dragoș, v-am pupat. Pa!